Salut, prieteni! Am primit comanda de la Oriflame și vreau să mă împărtăș cu voi și vreau să vă arăt ce produse minunate au comandat clienții mei care au îndrăgit produsele noastre Oriflame. O doamnă a comandat setul de îngrijire pentru față, setul Novage Bright Sublime, un set predestinat pentru problemele depigmentării tenului. Și acum, în acest catalog, este așa o ofertă la comandarea unui set din gama Novage. Compania ne oferă cadou esență de înfrumusețare pentru ten, tot din gama Novage, un elixir de înfrumusețare pentru față. Acesta, doamna l-a primit cadou. Uitați-vă ce produse minunate, ce promoții ne oferă compania noastră dragă. Pe comandă am avut un creion pentru sprâncene din gama On Color, nuanța cafeniu. Tot în această comandă am avut un balzam de buze hidratant din gama The One. Tot din această gamă The One am corectorul, un anticearcăn foarte minunat, estompează și diminuează cearcănele, ascunde imperfecțiunile tenului. Și compania noastră minunată în acest catalog a organizat așa o promoție: la cumpărarea 1 plus 1 egal cu 3, la cumpărarea a două produse, a treilea vine cadou. Deci o doamnă și-a ales un ruj de buze, un rimel din gama Be Tremendous, un rimel foarte bun pentru volum, și a primit o ojă pentru unghii cadou. Deci, promoția se numește 1 plus 1 egal cu 3. Doamna a achitat aceste două produse. Al treilea produs, compania l-a oferit cadou. Uitați-vă, de la toate aceste pagini încă este valabil până pe data de 3 octombrie această ofertă. 1 plus 1 egal cu 3. Uitați-vă, oje avem de toate culorile, pentru toate gusturile. Așa, eu mi-am comandat pentru mine gelul pentru mâini și corp din gama Essence & Co., o gamă minunată. Acest gel are un miros formidabil de iris și salvie și este așa o promoție: dacă comanzi două geluri, te costă mai puțin. La comandarea două geluri avem o scutire de taxă, mai puțin costă. Așa, aici am factura cu prețul care trebuie să achit la companie. Mi-am mai comandat un catalog nou, deoarece catalogul este magazinul nostru. Și uitați-vă, prieteni, aceasta este comanda mea minunată din acest catalog, care mai este valabil până pe data de 3 octombrie și eu vă îndemn, prieteni, profitați de aceste oferte minunate, de reduceri, oferte, promoții. Sunt foarte minunate, prețurile sunt foarte formidabile și avantajoase și produsele sunt de o calitate foarte înaltă. Dacă aveți întrebări cu privire la comandă sau la produse, vă adresați, vă ajut cu drag. Dar până atunci, vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit. Vă doresc o zi frumoasă în continuare.